în primul rând, doamna Cristina, să ne spuneți un pic despre Clement din Alexandria. Cine era și de ce s-a aplecat el asupra problematicii educației acum aproape 1900 de ani? Da, Diana, este, să spunem, o altă perspectivă a abordării educației cu cei trei corifei, numesc eu, ai pedagogiei creștine. Și a fost pentru mine o mare bucurie să-i descoper cu ani în urmă, chiar din anul 1997, de când am început să mă pregătesc pentru doctorat. Într-adevăr, ceea ce ai spus tu, ei sunt abordați în teza mea de doctorat, care, mă rog, a fost scrisă la modul în care eu am gândit și am avut ca viziune atunci. Cred că aceste subiecte ar trebui reluate într-o manieră mult mai serioasă, pentru că pe măsură ce îi recitești, îți dai seama că reprezintă baza pedagogiei moderne de astăzi. Puțini sunt cei care se apleacă asupra lor. Bineînțeles că fac parte din spectrul pedagogiei creștine, deci noi vorbim despre o pedagogie laică sau o pedagogie în sensul în care o resimțim noi astăzi și care ne preocupă în mod special ca educatori, ca pedagogi, dar totuși merită reținut că au o importanță fantastică pentru educația creștină și nu numai de astăzi, întrucât o să vedem și astăzi că principiile pe care el le abordează sau ceea ce ne propune, practic nu face decât să fie reluat într-o altă manieră astăzi sau practic dintr-o perspectivă laică. Ei bine, da, este important să știm că Clement se naște în Alexandria. Anul de naștere ar fi 140, 150, spun alți cercetători, nu se știe cu exactitate, și moare undeva în anul 215. Beneficiază de o pregătire foarte bună, filozofică, teologică și pedagogică. Deci de aceea spuneam că este un fenomen al timpului său. Și dăm voie să citesc puțin. Episcopul Alexandru al Ierusalimului îl prezintă locuitorilor antiohieni ca fiind, și spuneam, citesc, prea fericit preot, bărbat virtuos și cinstit. Prezența lui la Ierusalim, potrivit pronii și voii Domnului, a întărit biserica Domnului și a făcut-o să crească. Deci este remarcat datorită pregătirii lui deosebite. Trecând anii sau sărind puțin peste ani, în anul 200 el este promovat la conducerea școlii catehetice din Alexandria, o școală care mijlocea credința creștină publicului alexandrin antiohian și publicului alexandrin, cultivat, adică erau anumite categorii spre care se îndrepta această învățătură, această școală, și o știm noi ca pedagogi creștini sau ca teologi că școala alexandrină, ca și școala antiohiană, reprezentată mai târziu de Sfântul Ioan Gură de Aur, erau niște școli foarte bune în ceea ce privește catehizarea celor interesați de noua învățătură creștină. Cum era promovată în cadrul acestei școli credința creștină? Prin aceste cateheze pre- și post-baptismale. Erau adresate catehumenilor, respectiv neofiților, deci cei care urmau să fie botezați. Ce vreau să spun este că Clement Alexandrinul, pentru că va prelua această denumire de la școala pe care o va conduce din Alexandria, este un teolog creștin și a lăsat o schiță a pedagogiei creștine autonome, o pedagogie creștină foarte bine închegată și care a fost aprofundată în Antichitatea târzie creștină de Origen, de părinții capadocieni, de Ioan Hristostom sau Ioan Gură de Aur, așa cum îl știm noi, și mai târziu în spațiul apusean de fericitul Augustin. Deci este practic sursa de inspirație și de motivație pentru cei care urmau să vină. Are 3 opere fundamentale și asta știm ca pedagogi creștini, dar le recomand și celor care nu neapărat sunt pedagogi, chiar și părinților sau învățătorilor sau, mă rog, celor care se ocupă cu educația, și este vorba despre Protrepticul, Pedagogul,
Stromatele sau covoarele. Cea mai cunoscută operă este Pedagogul, este cea mai citată și opera de referință, de raportare la ceea ce au făcut ulterior pedagogii. Și în el este concretizat practic întregul program educațional. Deci, pedagogia lui, atât vreau să mai remarc, este bazată pe Sfânta Scriptură. Totul este raportat biblic. Este influențat și de Platon și de Aristotel, pentru că erau totuși corifeii timpului său și niciun teolog nu s-a lăsat totuși așa privat de aceste influențe, dar dacă ne gândim cum s-a lăsat el influențat, avem în vedere, în primul rând, condamnarea anumitor atitudini care îl îndepărtau pe om de la sursa aceasta de a fi desăvârșit. Și, de exemplu, atât Platon cât și Aristotel condamna, de exemplu, desfătarea pântecelui, considerând că omul, pe măsură ce se îmbuibă așa și în funcție de această plăcere pe care și-o satisface, de aici există foarte mari șanse ca el să dezvolte alte patimi sau alte vicii. Deci, mă rog, numai un anumit aspect. Cam asta despre Clement Alexandrinu, așa mare, doar ca să provocăm puțin ascultătorii să se lase interesați de opera lui și cred că merită. Pe mine m-a fascinat atunci când l-am studiat și da, am descoperit niște repere foarte importante pentru noi cei de azi. Și ca să ne ajutați mai bine să înțelegem contextul lumii în care trăia el acum 1900 de ani, vorbiți-ne un pic și despre idealurile educaționale ale lumii grecești, ca să înțelegem mai bine de ce a fost influențat, așa cum ați spus, și de Platon și de Aristotel, dar la baza scrierilor sale este Sfânta Evanghelie. Da, într-adevăr, el trăiește într-un context în care existau anumite idealuri educaționale. De fapt, nu e nimic nou în ceea ce spunem noi, pentru că fiecare perioadă a existenței umane este marcată de anumite idealuri. Nu? Și noi avem în ziua de astăzi anumite idealuri la care vrem să accedem, pe care vrem să le atingem. Sunt, într-adevăr, mai multe idealuri, să zicem, materiale sau de statut sau de proveniență, nu știu, mai degrabă lumească, nu, telurică, cu ancorare în teluric, decât cu ancorare în partea aceasta cerească, așa cum ne propune cu mii de ani în urmă, cum ai și spus tu, Clement Alexandrinul. Idealurile astea ale lumii grecești, care, vorba aceea, era considerată o lume civilizată, nu? Punea accentul foarte mult, în primul rând, pe tehnica scrierii. Deci cel care era un ideal să știi să scrii, era un ideal nu să scrii oricum, ci să ai o anumită elocință, să ai o anumită exprimare, să știi să transmiți foarte concis, concret tot ceea ce vrei să se înțeleagă, deci ca urmare retorica, iată, pe care și noi astăzi ar trebui să o folosim, sau cel puțin eu aș introduce în facultățile în care se studiază pedagogia, psihologia, teologia, adică în toate domeniile în care cei care se pregătesc trebuie să se exprime, să știe foarte clar de unde încep și ce vor să transmită și unde finalizează informația lor. Deci asta era în primul rând așa ca dominantă, nu? Deci această elocință atât scrisă cât și orală. Mai erau, bineînțeles, idealurile acestea barbare, care erau dominate totuși de o educație cu caracter militar, de unde și cultul eroului, nu? Deci era această predispoziție către aspectul mai degrabă fizic sau de dominantă, de glorie, de preamărire de sine și nu neapărat, din nou, legătura aceasta cu cerul, nu? Într-o altă dimensiune.
La Homer întâlnim o concepție despre existență ca întrecere sportivă. De aici și foarte multe influențe, unde se pune problema întâietății și a faptului că tu ești bun și ești remarcat, nu? Dacă într-o competiție tu ești primul. Chiar olimpiadele pe care noi le organizăm au acest statut, nu? De a fi primul, de a fi competent. Este un tribut pe care însă îl și plătim, nu? Dar el până la urmă nu este suficient. Se centrează doar pe sine, aruncă spre ceilalți poate multe frustrări, multe complexe, multe nemulțumiri, ceea ce este iar cu totul foarte diferit față de ceea ce ne propune Clement Alexandrinu, care spune că în momentul în care tu te centrezi și ai un ideal personal, bineînțeles, și acela vizează cerul, lucrul acesta are un impact pozitiv asupra celorlalți, nu neapărat negativ. Tu nu complexezi pe alții că tu ești mai bun sufletește, că iubești mai mult, că ierți mai mult, nu? Sau că ești ponderat în ceea ce privește presiunea sau ispitele vieții de zi cu zi. Deci iată că la Homer și în operele sale se întâlnește o etică care nu are de-a face cu morala, și vreau să reținem lucrul acesta, ci cu onoarea. Așa că este într-adevăr o mare pregnanță în ceea ce privește idealul acesta agnostic al vieții. Deci tu trebuie să fii primul, tu trebuie să obții onoare și mai puțin ceva etic sau moral. Idealul cavalerului, de asemenea, iată un alt ideal al lumii grecești, poate este unul etic personal, ce dezvăluia mai degrabă iubirea de sine. Deci, așa cum spuneam mai devreme, era vorba despre lupta pentru onoare și îl întâlnim probabil sau cu precădere în Atena. Acest erou homeric care pune accentul pe sine, pe onoarea sa și pe întâietatea sa, i-a stimulat foarte mult pe greci să disprețuiască o viață lungă și eternă în favoarea unei glorii scurte, dar eroice. Deci nu avem un ideal cu bătaie lungă, nu avem perspectiva unui ideal veșnic din care să ne hrănim cât mai mulți, deci pe lângă faptul că îl dobândim noi înșine și că el ar impregna și pe ceilalți. De aceea, idealul creștin, nu-mi dau seama, mă gândesc și astăzi la acest lucru, este mai puțin provocator și mai puțin ispititor, adică foarte puțin își doresc și sunt atrași de această provocare să devină ei înșiși cât mai morali sau cât mai, cum să spun, cât mai fideli sinelui, dar și celorlalți prin ceea ce propune învățătura creștină. În Sparta, dacă vorbim tot despre partea asta a lumii grecești, de data aceasta întâlnim un ideal colectiv. Lucrurile se schimbă puțin și anume accentul nu mai cade pe idealul acesta personal, de, cum spuneam, de o onoare, nu mai este vorba despre o aplicare asupra întâietății personale, ci asupra unei identități și asupra unei întâietăți colective. E vorba despre devotamentul față de stat. Norma binelui era dată de servirea patriei, teritoriului în care trăiai, prin supunere și devotament. Și în Sparta exista deviza că este nevoie de o cetate de eroi, nu neapărat de individualism, și acesta se va dizolva, se va dilua din ce în ce mai mult. Nu mai este glorificată puterea personală și întâietatea aceasta chiar a faptului că arăți bine, că ești puternic, că îți asumi și jertfești viața doar pentru a fi un erou pe care statul să-l glorifice.
ci de acum, repet, vorbim despre o cetate de eroi, adică era vorba despre instruirea acestora ca cavaleri destoinici, puternici. Sparta avea nevoie de soldați care luptau pentru cetatea pământească. De aici spuneam eu data trecută și influența la Sfântul Ioan Gură de Aur, care dezvoltă și el un tip de ideal, dar el vorbește despre atletul lui Hristos, deci vorbește și el despre eroi, vorbește și el despre soldați, despre acești atleți, dar din perspectiva cerească. Evident că dacă stăm să ne gândim, rezumând așa puțin și făcând o mică comparație, dacă vorbim despre eroii lumii grecești, iată, fie că sunt ei în stil individualist așa sau în stil colectiv, nu putem să negăm că totuși creștinismul nu are și el eroii săi. Și aceștia sunt, poate nu-i numim noi așa, noi îi numim martiri, îi numim mucenici, soldații lui Hristos, îi numim altfel. Dar ei, dacă stăm să-i comparăm, sunt totuși eroii noștri, sunt eroii creștinismului care luptau pentru cetatea cerească, iar armele lor, da, nu erau unele fizice, ci erau evlavia, răbdarea, iertarea, iubirea, disciplinarea de bunăvoie. Deci nu avem timp acum să facem un studiu așa comparativ, dar era foarte important că acești eroi pentru Hristos sau eroii creștinismului doreau de bunăvoie să vină să se înroleze, nu, în armata asta lui Hristos și înrolarea se făcea de fiecare dată în conformitate cu legile scripturistice. Ei erau conduși de pace, de dreptate, de iubire, iată de valorile pe care și noi astăzi le cunoaștem și nu neapărat de niște conducători supremi, nu, care să le dicteze cum trebuie să sară, cum trebuie să țină armele, când trebuie să atace și așa mai departe. Cam asta ar fi așa pe scurt. Și acesta este un subiect foarte interesant și, într-adevăr, în cartea mea am făcut un excurs în care am încercat puțin să prezint toată această poveste pentru ca cititorul să înțeleagă ce este cu idealul la Clement, respectiv la Ioan Gură de Aur și la Fericitul Augustin. Este foarte important ca să ne spuneți și nouă, că poate mulți dintre noi n-am avut răgazul sau direcția nu ne-a dus către studierea acestor modele educaționale și înțelegem mai bine, poate, ce se întâmplă și astăzi cu noi. Cum vedeți bine, cel puțin la copii astăzi, se vorbește foarte mult despre eroi, eroile din filme de adolescență, eroile din desene animate. Poate e important un pic de vorbit și cu copiii, pornind de la idealurile lumii antice, da, de la greci, și aducem către modelul eroilor care sunt la noi pentru creștini, mucenicii, martirii, care ulterior sunt în calendar deveniți sfinți. Și atunci, poate că e important să reușim, bazându-ne pe aceste povești, să reușim să-i transpunem pe copiii noștri de astăzi către acești eroi, care sunt eroi care, așa cum am spus, erau conduși de bunătate, de pace, de dăruire, de dărnicie, de iubire, de iertare. Iarăși un subiect pe care aș vrea să-l abordăm într-una dintre emisiunile noastre, eroii de ieri și eroii de astăzi. Dar chiar te rog să-ți notezi și, într-adevăr, este o mare provocare astăzi, dar ce vreau să menționez, avem și o mare șansă pentru că aceste opere și acești eroi ai antichității sunt prezentați astăzi, din câte știu eu, și chiar pe înțelesul copiilor, adică aceste opere au fost scrise și în așa fel încât ei să aibă acces la aceste informații și dacă părinții sau învățătorii sau, știu eu, profesorii din școală au timp să facă la ora de literatură sau mai știu eu unde, o mică comparație chiar cu ce ai zis tu, cu eroii aceștia prezentați drept modele fantastice astăzi, Superman sau Spider-Man sau nici nu mai știu ce mai există astăzi pentru că n-am mai urmărit, dar ar fi interesant de făcut un studiu. Nici nu știi unde să studiezi mai repede pentru că sunt așa de multe provocări astăzi, încât copilul să înțeleagă care este diferența.
un subiect foarte important la care ne vom apleca cu siguranță în următoarele emisiuni. Haideți să ne vorbiți astăzi despre idealul educației la Clement din Alexandria. Ce însemna pentru el idealul educațional acum 1900 de ani? Dacă stăm să rezumăm într-un singur cuvânt sau, nu știu, într-o singură propoziție idealul educațional, la Clement însemna în primul rând credința în Dumnezeu. Bineînțeles că acum o să luăm așa pe rând și să vedem cum s-ar traduce, nu, această credință sau acest ideal pe care noi l-am prezentat acum generalist. Ceea ce este interesant e că, și acum cred că ceea ce spun, și dacă ascultătorii au fost atenți, pot să fac această comparație permanentă ca să nu mai fac eu, apropo de timpurile pe care el le trăiește, cu idealurile pe care deja le-am enunțat mai devreme. Ei bine, deci Clement Alexandrinu, idealul lui, de fapt, care este unul creștin, da, transcende sfera acestei lumi. Transcende sfera lumii pământești, da, teluricului, cum spuneam mai devreme, și este în primul rând un ideal pascal. De ce? Sau cum vine asta? Să explicăm puțin. El propune o trecere dintr-o sferă a existenței în alta. O să zicem, da, tot nu înțeleg. Este vorba despre atracția pe care oamenii o aveau în vremea sa de partea asta lumească, pământească, așa cum spuneam, de centrarea pe sine, pe plăcere, pe faptul că trupul nu contează și că eu trebuie să mă simt bine doar acum. Și el vine și schimbă puțin paradigma, viziunea asupra vieții. Că ceea ce se întâmplă aici nu este suficient, că ceea ce se întâmplă aici are o altă consistență în ceea ce privește existența noastră și o altă dimensiune. Și tocmai de aceea, atunci când oamenii doreau să învețe, aveau nevoie de învățători sau de pedagogi. În cărțile sale și mai ales în cartea sa Pedagogul, el îl numește pe Hristos Logosul pedagog și spune că în momentul în care el propune un asemenea ideal pascal, adică de trecere dintr-o sferă a existenței în alta, acest pedagog ne ajută să facem trecerea de la moarte la viață și de la pământ la cer. Deci, pedagogia aceasta pe care el ne propune pentru atingerea idealului pascal, repet, depășește și transcende prin pedagogia sa, deci orice pedagogie care sfârșește în sfera umană. Deci pedagogia Logosului, pedagogia lui Hristos, este cea care este superioară oricărei pedagogii umane. Dacă, bineînțeles, aș fi ascultată de pedagogii moderni, probabil că aș fi contestată și o să-mi aducă în atenție pe Rousseau, pe Comenius sau pe alți pedagogi de mai târziu sau pe psihopedagogi, nu? Care au venit cu teorii noi și noi și noi. Dacă ne gândim însă și ne ducem la această origine, vom vedea că toți reiau într-o altă formă tot ceea ce Clement Alexandrinu a nuanțat acum mii de ani. Diferența o face această perspectivă creștină. Un alt ideal, de exemplu, pe care îl propune Clement, care aduce în atenție gnosticismul, și el, bineînțeles, trăiește în această perioadă în care acest curent era foarte activ și asta îl favorizează pe el să aducă un alt tip de gândire. În primul rând, să se detașeze de faptul că acest curent considera copiii ca niște ființe fără minte, cărora nu li se dădea niciun fel de importanță. Și revine asupra acestui aspect, îl contestă,
aducând ca argument pasaje întregi din Sfânta Scriptură care face referire la copii. Și noi știm că în limbajul lui Hristos oamenii sunt numiți copiii lui Dumnezeu și există foarte multe denumiri. Avem prunci, avem copil, avem inclusiv pe apostoli, el îi numește copii. Deci își fundamentează de asemenea, deci asta ca idee, da? Deci el cumva vine și contraargumentează faptul că ideea de copil este foarte importantă, că ființa copilului merită atenție și ca atare se apleacă în operele lui, aducând foarte multe învățături și foarte mare atenție asupra perspectivei acestei ființe mici, aparent neajutorate. De asemenea, își fundamentează pedagogia pentru parea logosului însuși ca prunc. Deci, nu neglijează nici acest aspect. Și putem spune chiar că prin insistența aceasta am putea desprinde așa ca idealul pruncului. Mă rog, e o părere personală. Restul idealurilor pe care le-am enunțat au fost în sfera preocupărilor multor istorici ai pedagogiei creștine, pentru că tot ceea ce vorbim noi acum ține de istoria pedagogiei creștine. Și în cursurile lor sau în scrierile lor amintesc aceste idealuri. Idealul pruncului scoate în evidență însușirile pozitive pe care le are pruncul sau ar trebui să-i caracterizeze pe toți creștinii. Și dacă îmi dai voie, vreau să citesc puțin. Zice așa: Clement din Alexandrinu scoate în evidență câteva însușiri pozitive ale pruncului care ar trebui să caracterizeze pe toți creștinii. Descriu eu în cartea mea: blândețea, nevinovăția, simplitatea, gingășia, lipsa vicleniei și a fățărniciei, curăția gândurilor, dreptatea, simplitatea și adevărul. Practic, este un extras din lucrarea lui Pedagogul și mi-a plăcut foarte mult, foarte, foarte mult. Nu întâmplător, cum să spun, avertismentul putem numi al lui Hristos: până nu veți fi ca copiii aceștia, nu veți intra în împărăția cerurilor, este enunțat în Sfânta Scriptură, deci foarte clar. Pedagogia pe care Clement ne-o propune spune că cumva omul este condus către virtute încă din perioada prunciei, încă din perioada copilăriei. Și iată, aici vine și cumva, cum să spun, intră într-un fel de dispută cu curentul gnostic, repet, unde copilul nu avea niciun fel de importanță. Mergem la un alt ideal, că așa sunt multe, adică ar trebui, dar sunt convinsă că cei interesați ar putea să exploateze aceste domenii și să se documenteze. Aș vrea să mai aduc în atenție idealul transcenderii vârstei și lucrul acesta îl va prelua, bineînțeles, și Sfântul Ioan Gură de Aur mai târziu, despre care am și vorbit. Și are în vedere la fel, deci copilul care să devină bărbat încă foarte de timpuriu, dar și bărbatul care să devină copil. Atingerea acestui ideal începe prin înfierea omului de către Hristos. Și de aceea noi, vedeți, avem și baza aceasta a tainei Sfântului Botez de timpuriu. Nu mai așteptăm ca copilul să devină adult, ci cu cât copilul este înfiat mai rapid de către Hristos și se află sub ocrotirea lui și sub pedagogia lui, deci devine practic conducătorul cel mai important din viața lui, pedagogul cel mai important din viața lui, cu atât mai bine pentru copil. De aceea noi nu mai amânăm, dar nu știu cât conștientizăm toată povestea asta, da? Și atunci transcenderea asta a vârstei, mai ales că noi știm și interesant aici, pentru că este foarte fin Clement Alexandrinul, dacă ne gândim și ne ducem înapoi la idealurile lumii grecești,
unde avem de-a face cu idealul eroului, așa cum spuneam, acolo se enunța practic, sau era scos în evidență practic această putere fizică a bărbatului. Nu. Era bărbatul care ajungea la plenitudinea funcționalității sale. Deci dacă ajungeai în poziția de erou pe care oamenii să-l glorifice, tu îndeplineai niște condiții, cumva, sau niște virtuți speciale care te aliniau sau te contabilizau, te categoriseau în sectorul acesta de bărbat, wow, extraordinar, care are voință, care are țeluri, care are putere, care are ordine în viață, pentru că totuși să devii un erou care, deci în urma luptei în arenă, de exemplu, sau în alte condiții, trebuia să fii foarte disciplinat. Nu oricine putea să ajungă în poziția asta, nu? Cu un trup frumos, cu o minte foarte bine ancorată și așa mai departe, dar era neglijată partea aceasta sufletească, deci nu avea niciun sens, nu juca niciun rol. Clement schimbă paradigma, așa cum spuneam, și are și el conceptul în acest ideal pe care îl propune de transcenderea vârstei și are, repet, conceptul lui este însă de bărbat desăvârșit. Ce înseamnă bărbatul desăvârșit? Cel care reușește să dobândească o maturitate spirituală, care reușește să lase în urmă fanteziile copilăriei și apucăturile, dacă vrei mai degrabă, ale copilului sau adolescentului viciat, acel centaur despre care vorbeam noi, jumătate om, jumătate bărbat, și îl definește clar, trebuie să fii bărbat desăvârșit. Dar în acest concept este înglobată și ideea de evoluție, adică fii atent că tu ești bărbat desăvârșit dacă știi să ai aptitudinile copilului. Tocmai ceea ce eu am citat mai devreme. Deci, mergem mai departe și ajungem la idealul gnosticului, care este chipa al învățătorului creștin, un alt ideal asupra căruia se apleacă Clement. Și mie mi-a plăcut foarte mult. Iată, din nou influențat de curentul gnosticist, el are puterea să dea o altă conotație. Aici mi se pare, dacă vorbim în termenii noștri de astăzi, un spirit de inteligență fantastic. Adică să iei ceva din timpul tău și să convertești altfel. Și nu doar să convertești și să lansezi o idee, ci pur și simplu să aduci argumente, să dai tipsuri, să dai metode, mijloace, cum ar trebui să atingi acest ideal. În Stromate, în altă lucrare de-a lui, care eu am amintit-o la începutul emisiunii, este conturat acest ideal creștin, care are cumva în centrul atenției tot gnoza. Gnoza însemna cunoaștere, dar de data aceasta cunoașterea de tip creștin, cunoașterea bazată pe înțelegerea Sfintei Scripturi, de acea școală din Alexandria, deci în momentul în care îi forma pe neofiți, da? În primul rând punea accentul pe cunoașterea Sfintei Scripturi, pe însușirea anumitor rugăciuni de bază. Suntem în primele veacuri creștine în care Sfânta Liturghie nu era evoluată exact cum este astăzi, deci, dar ăsta este un alt subiect. Deci sunt foarte multe care se adaugă de-a lungul timpului și atunci lucrurile fundamentale pe care un creștin sau un păgân convertit la creștinism trebuia să le cunoască. Și în primul rând era vorba despre învățătura Sfintei Scripturi, rugăciunea Tatăl nostru, deci predica de pe munte era absolut foarte importantă. Deci gândiți-vă că suntem în anii 100, între anii 150 și 200, cum vă spuneam, și atunci nu avem de-a face cu crezul, deci, dar aici nu intru în discuții teologice, pentru că este o altă problemă. Așadar, revin, portretul creștinului desăvârșit este pentru Clement gnosticul, dar gnosticul creștin, da? Deci nu cel eretic care se afla în afara comuniunii cu Dumnezeu, ci cel care reușește să aibă acces la o cunoaștere de tip scripturistic,
și de tip comunitar, în sensul în care toate aceste cateheze pe care cumva ei le făceau la școala creștină urmăreau nu doar, cum să spun, inițierea celui care dorea să devină creștin, ci în sine, doar pentru el, ca să fiu mai clară, ci era vorba și de a deveni ulterior el însuși un învățător pentru alții. Deci asta este gnosticul creștin. Da? Deci, în primul rând, învățăcelul, dar și învățătorul. Deci aveai această dublă poziție. Învățățelul, deci, era cel care învață ce înseamnă asemănarea cu Dumnezeu și după ce a învățat, instruiește la rândul lui pe alții. Și asta era o cerință, într-adevăr, foarte, foarte importantă. Și pot să mai citesc și aici, dacă îmi permiți, mai puțin. La fel, ca să ne fie așa ca o descriere, încă o dată, foarte clară a gnosticului. Am eu tot așa în cartea pe care am scris-o. Numai o secundă. Da. M-a scăpat aici un pic. Mă rog, dacă nu mai uite, nu mi-am pus un semn și nu am reușit aici să îl găsesc. Deci, ce vreau să se înțeleagă este că acest gnostic creștin posedă cunoștințe biblice și chiar filozofice. Nu erau interzisă literatura aceasta pe vremuri, era doar o idee a selecției, erau învățați să țină foarte bine sub control toată această filozofie de viață, știi? Și în momentul în care credinciosul, să zicem, noul credincios ajungea la această profunzime, înțelegea că la acest ideal nu sunt chemați toți oamenii. Nu era ceva selectiv. Adică, vezi, la gnostici parcă apărea ceva predestinat. Aici nu vorbim despre acest lucru. Toți suntem chemați, până astăzi. Deci toți suntem chemați să dobândim acest ideal al gnostiei creștine, să fim la rândul nostru cei care ne însușim învățătura creștină și apoi să devenim repere pentru ceilalți. Deci mi se pare iar o distinție foarte importantă. Ce vreau să mai spun este că cumva singura trăsătură comună era valorificarea existenței umane, adică mă refer între gnosticism și ceea ce propune de data aceasta Clement pentru atingerea acestui ideal a gnosticului creștin. Deci comună era cunoașterea, dar atenție, nu orice fel de cunoaștere, deci repet și insist, ci cunoașterea creștină, și pentru asta el oferă în operele lui obiectivele, mijloacele și rezultatele pe care omul le poate obține și care erau total diferite. Iată, dacă îmi dai voie, pot să citez cine era acesta. Trebuie să aibă o bună cunoaștere a culturii profane a vremii, a paideii greco-romane. Deci Clement nu oprește această cunoaștere. Iar dacă e vorba să fim de folos semenilor noștri prin scris, deci iată ceea ce eu am spus deja că era un ideal, sau prin predarea orală a învățăturii, este folositoare și instrucția profană, de este absolut necesară citirea scripturilor Domnului, spre dovedirea celor ce spune, mai ales dacă ascultătorii noștri sunt proveniți din cultura elenă. Și lucrul acesta îl găsim în stromatele. Deci e o... cum să spun, un îndemn pe care trebuie să-l îndeplinească acest
gnostic creștin și zice trebuie să fie un bun biblist, un teolog al Scripturii, spune el. Deci, lucru pe care, dacă noi astăzi îl comparăm, dragă Diana, vezi, noi nu mai avem acces la Scriptură. Noi, mă rog, spunem că suntem pedagogi, ne raportăm la alți autori, dar noi plecăm, nu știu, ne îndepărtăm de sursă. Și eu în prelegerile mele sau în general, chiar dacă discut despre anumite probleme ale vieții cotidiene, întotdeauna încerc să-mi iau o raportare. Și raportarea mă străduiesc din răsputeri să fie sursa originală și anume Scriptura. Acolo este norma. Da, cam asta așa despre idealuri, foarte pe scurt. Am încercat să le conturăm, sper să fi fost cât de cât clar ce am vrut să spunem. Și iarăși cred că ne ajută foarte mult ce ați povestit dumneavoastră despre ce scria acum 1900 de ani Clement din Alexandria în lupta noastră cu ideologiile. Adică și astăzi, da, așa cum ei se luptau, erau curentele filozofice ale vremii, da, influența lumii civilizate grecești, așa și noi astăzi avem luptele noastre din anul 2022 în care ne aflăm și în care la fel trebuie să avem o cunoaștere bazată în principal pe Sfânta Scriptură, dar poate că este important să cunoaștem și armele vrăjmașului ca să știm cum să luptăm împotriva lor cu arma noastră care este Sfânta Evanghelie. De aceea v-aș ruga acum să ne vorbiți un pic pe scurt și despre mijloacele pe care Clement din Alexandria le recomanda ca fiind folosite în atingerea acestor idealuri educaționale. Da, așa este, cum spui tu, deci istoria se repetă, nu cred că există vreodată vreo oprire cumva și știi, avem noi proverbul românesc, parcă altă Marie cu altă scufie sau nu știu, există ceva de genul acesta și mi se pare, cred că normal că lumea evoluează, nu știu, avem sentimentul că suntem stăpânii propriei vieți, deși în momentul în care omul ajunge depresie sau să se sinucidă, cum să spun, concluzia este clară că nu suntem stăpânii propriei noastre vieți, nu? Și cu cât ne abandonăm și cu cât încercăm să cunoaștem mai multe lucruri legate de existența noastră, de sensul vieții noastre, de, nu știu, de menirea noastră pe care o avem aici pe pământ, cu atât ne clarificăm și ne dăm seama că de efemeritatea acestei vieți. Și vezi tu, cunoașterea și pe care trebuie să o dobândim și pentru că apoi să aplicăm, deci învățătura sau trebuie să fie într-adevăr de substanță și vreau încă o dată să citesc cum ar trebui să fim pentru că apoi să aplicăm ceea ce tu mi-ai spus, mijloacele, da, sau ce se întâmplă, cum ne raportăm. Și fii atentă, deci acest gnostic, deci acest om care formează, nu? Gnostic creștin, trebuie să fie un om inteligent și adânc pătrunzător, care nu se abține de la rău și nu face binele din teamă de Dumnezeu sau pentru vreo faptă răsplătită, făgăduită, ci numai din dragoste față de Dumnezeu și de aproapele. Gnosticul îi iubește pe cei ce-l urăsc și îi instruiește pe ignoranți să cinstească toate creaturile lui Dumnezeu. Pentru a reuși în acest deziderat, toată viața gnosticului este rugăciune și convorbire cu Dumnezeu. Imitându-l pe Dumnezeu, gnosticul nu neglijează nimic din elementele proprii asemănării cu acesta. Cumpătarea, răbdarea, viața dreaptă, stăpânirea, patimilor, facerea de bine. Prin toate elementele și caracteristicile amintite, gnosticul reprezintă sinteza între idealul grec al înțeleptului și idealul creștin al Sfântului. Deci mie mi-a plăcut foarte, foarte mult acest lucru.
Da, Claudio Moreschini spune acest aspect, deci reușește să facă această sinteză și să surprindă la gnosticul creștin pe care ni-l propune Clement, această sinteză foarte frumoasă. Da? Revenim acum deci la ceea ce spuneai tu, la mijloace cumva, nu? Și înainte de a vorbi de mijloace, vreau să spun că totuși Clement, atât în Pedagogul cât și în lucrarea lui Stromatele, oferă o serie de sfaturi practice. El este foarte concret pentru că, să nu uităm, are parte de această instruire a vremii și concretețea este o parte a, cum să spunem, a societății grecești, nu? Și, de exemplu, el are în vedere omul ca trup și suflet. Deci, dacă partea despre care noi vorbeam, cu idealurile lumii grecești, punea accent foarte mult pe trup, de data aceasta Clement vine și repoziționează întreaga ființă umană, văzând-o ca un întreg, suflet și trup. Și dacă ne referim la trup, el are în vedere toată partea asta a educației privind odihna, hrana, exercițiile fizice. Deci, iată, nu se îndepărtează. Și el spune așa că în momentul în care un copil, pentru că insistă și el, ca toți ceilalți pedagogi creștini, asupra educației timpurii, așa cum spuneam, dacă un copil face exerciții fizice și mănâncă mai puțin, interesant, el este mai bine, corpul lui este mai bine aerisit, este mai bine oxigenat și atunci are o inteligență ascuțită. Doarme mai bine, gândește mai bine, raționalizează mai bine și lucru care este dovedit de știința de astăzi, foarte interesant, că se spune că persoanele care, sau copiii în mod special, care sunt mai plinuți, sunt mai lenți, că au creierul mult mai micșorat decât al celor care sunt un pic mai slăbuți, sau, mă rog, care rămân în coordonatele tipice vârstei. Și că, într-adevăr, grăsimea respectivă nu se mai concentrează să meargă către creier, da? Dacă este puțină, ea merge către creier și creierul are nevoie de grăsime ca să funcționeze, ci se concentrează pe restul trupului, da? Pe țesutul adipos, și atunci creierul rămâne deficitar. Nu? Deci, iată că sunt niște interesante studiile acestea, da? Și pe mine m-a surprins când le-am citit și când de fiecare dată încercam să analizez așa pe subiect, să fac niște comparații și am întâlnit la Clement Alexandrinu, această explicație foarte clară. Adică puneți pe copii la treabă și dați-le mai puțin să mănânce ca să fie mult mai înțelepți. Deci, iată ce înseamnă, ori astăzi când noi trăim în acest desfrâu culinar, zic eu, că mă uit de fiecare dată cu stupoare și cu mâhnire, pot să spun în suflet, și mă întreb la ce ne trebuie atât de multe. Și aici fac o mică paranteză, mă uitam odinioară niște fotografii de pe vremea bunicilor și străbunicilor și nicio persoană nu era plinuță, nu era grasă. Și mă miram, oare oamenii ăștia nu mâncau? Adică, cum? Și, da, dar mă rog, asta este o paranteză și ar fi bine să ținem seama de ea. El începe, în primul rând, și accentuează în lucrarea sa pedagogul cu necesitatea tării pruncului. Nu numai că, și interesant, vezi, noi zicem că doar astăzi punem, sau mă rog, mai nou de câțiva ani, punem accent pe alăptare. Nu. Clement Alexandrinu vorbește despre acest fenomen ca fiind foarte important pentru dezvoltarea psihică și fizică atât a copilului cât și a mamei. Pentru că mama era cea care era foarte responsabilă pentru educație în prima fază și asta este, mă rog, este un apanaj al culturii antice. Nu.
Și asta este făcut, deci, ca mama și ca copilul să se descopere pe sine, dar, repet, să se și hrănească reciproc emoțional. Insistă apoi asupra aerului, deci, așa cum spuneam, nu numai alimentației, ci asupra consistenței aerului, și nu trece cu vederea importanța râsului. Deci insistă asupra acestui lucru, asupra veseliei, asupra jocurilor care trebuie să se desfășoare în familie sau în mediul în care copilul se trăiește, pentru o dezvoltare armonioasă. Și am stat și m-am gândit, Diana, poate că ar trebui ca și ascultatorii să reflecteze puțin pe marginea asta, că în ultima vreme eu întâlnesc foarte multe persoane triste. Foarte multe persoane care nu știu să se joace, să râdă, să fie vesele, să iubească, să îmbrățișeze. Este, nu știu, uimitor dacă aș face o statistică de când, nu știu, am contact cu oamenii, cu tinerii și cu persoanele adulte în general, statistica arată într-un mod deplorabil. Adică nu știm să îmbrățișăm, nu știm să iubim cu adevărat și noi promovăm prin intermediul Sfintei Scripturi iartă și iubește. Dar iubirea cumva se completează sau se arată ca manifestare prin îmbrățișare, prin zâmbet, prin veselie. Deci, iar noi nu știm lucrurile astea, nu-mi dau seama. Deci, iată cum el insistă și vreau și eu să insist, nu? Și spune că în momentul în care ne jucăm cu copiii, în momentul în care suntem veseli și râdem, el spune că toate acestea au menirea de a dezvolta și de a ordona, de a educa simțurile copilului și inteligența lui. Deci, iată, în anii 170, să zicem cu aproximație, 200, nu? Spune că, de asemenea, descoperim la copil diferitele lui inclinații, că sunt ele artistice, că sunt, nu știu, de altfel. Deci, cu alte cuvinte, toate talentele născute. Întrebare, ca să mă scurtez, ce aduce nou pedagogia de astăzi? Deci, iată, Diana, inteligența lumii grecești, pe care el o convertește într-o altă manieră și nu este singurul. Deci întâlnim și la Sfântul Ioan Gură de Aur lucrurile acestea. De aceea și despre Sfântul Ioan Gură de Aur s-a scris foarte mult, chiar și în România. Clement nu este atât de abordat așa cum a fost Sfântul Ioan Gură de Aur. De ce? Pentru că nu e privit neapărat ca fiind un pedagog ortodox prin excelență. Nu este numit sfânt. Și probabil că există o anumită reticență în privința asta. Da? El este doar un reprezentant al școlii alexandrine, catehetice, care n-a primit sfințenia din punctul acesta de vedere. Aici este probabil mai puțină aplicare asupra lui. Ce vreau să mai spun este că să amintesc doar atât, că el enumeră câteva dintre metodele pedagogice folosite, am scris eu, de Logosul Divin, în educația pe care încearcă să o dea omenirii, metode ce trebuie urmate de orice pedagog care îi urmează, adică care urmează lui Hristos. Dacă îl luăm pe Hristos ca pedagog, pentru că el insistă foarte mult asupra acestui aspect, singurul pedagog adevărat și absolut este Hristos. Și spune așa, ce ar trebui să facem noi după modelul lui Hristos? Să sfătuim pe cel de lângă noi și această sfătuire este văzută sau definită la Clement ca o mustrare plină de grijă care atrage luarea aminte. Sfatul poate lua două forme, sfătuirea pe de-o parte și îndemnul și dezaprobarea pe de altă parte. Dar atenție, ce spune el despre pedagogul desăvârșit, despre Hristos? El folosește forme sfătuitoare spre cele ce ne sunt de folos. Că sfatul este bun atât pentru o faptă bună, cât și pentru a te feri să faci o faptă rea.
Pedagogul se poate folosi de sfaturi utile din trecut, prezent și viitor, conform învățăturilor Sfintei Scripturi. Și asta spune el, așa cum ziceam, în lucrarea lui Pedagogul. O altă metodă este blamul, adică mustrarea pentru faptele de rușine și pentru apropierea de faptele bune. Apoi, de exemplu, dezaprobarea sau mustrarea făcută celor nepăsători sau trândavi. Și aici citează din prorocul Isaia, tot în Pedagogul, care spune: ascultă, cerule, și ia aminte, pământule, că Domnul a grăit. Am născut fii și i-am crescut, dar ei s-au depărtat de mine. Boul și-a cunoscut pământul, iar asinul ieslea Domnului lui, dar Israel nu m-a cunoscut pe mine. Deci apare această formă în care tu le atragi atenția celor nepăsători și trândavi de situația în care ei se află, că nu fac nimic. Dojana, de asemenea, este un blam care duce la pedeapsă, dai o mustrare ușoară, așa, care trezește cumva puțin teama și deschide inima spre mântuire. Rușinarea, care este o mustrare publică, făcând tuturor cunoscute păcatele, și este folosită atunci când credința poporului slăbește și este gata să se stingă. Pentru a-i mântui pe cei ce cred în Hristos, iată, ar trebui folosită și el spune că este iar un mijloc pe care Mântuitorul l-a folosit. Admonestarea este o mustrare care te pune pe gânduri, zice el. Este vorba aici de un avertisment adresat mai mult celor inteligenți, de a-i pune puțin pe gânduri. Este o urmă de dojană, nu foarte aspră, adresată de Mântuitorul atunci când încerca să aducă la credință pe cei îndărătnici. Apoi ocara, apoi acuzația, reprobarea, frica, de exemplu, dar care este una benefică. Deci, vezi, foarte interesant și în toate enunțările astea, deci cumva ca mijloace de educație, el nu le face de la sine, ci el știa foarte bine Scriptura, are și capacitatea de a interpreta și într-o manieră filozofico-creștină și îl ia pe Hristos drept model, drept pedagog, cum spune el, că de asta și scrie cartea de referință Pedagogul. Și tot ce face el sau tot ce recomandă ca doctorie sufletească este de fapt doctoria Mântuitorului. Deci dacă am citit Scriptura, am putea să vedem simplu care este de fapt sursa sau care este rezultatul. El ce vrea de fapt în idealul pe care îl propune? Un om sănătos, care să aibă o sănătate fizică și o frumusețe sufletească desăvârșită. Și insist pe lucrul acesta că totul este foarte raportat la Sfânta Scriptură. Revine ca mijloc și insistă asupra rugăciunii, a Sfintelor Taine și a postului. Nu le neglijează. Și în cartea mea am scris, nu mai insistăm acum, la ce sunt bune toate aceste mijloace ca noi să dobândim sau să atingem un anumit ideal, acela al omului desăvârșit. Insistă și citează din nou că postul este bun împreună cu rugăciunea și asta este iar un citat din Sfânta Scriptură. Deci, iată, practic, noi spunem, da, dar noi știm ce-i de astăzi asta, că asta se promovează astăzi în biserică. Nu? Asta ni se spune de altfel. Că noi nu putem să devenim desăvârșiți sau în pace sau în liniște sau să fim feriți de depresie, de, cum spuneam, de suicid, de vicii, dacă nu urmăm această cale. Și calea este, de fapt, tocmai din operele lui, să ne propunem un pelerinaj din acesta spiritual, în care cel care ne coordonează nu este altul decât Hristos, prin scrierea lui sau prin ceea ce a rămas după el, Sfânta Scriptură.